Unul din cele mai îndrăgite obiceiuri adânc înrădăcinate în tradiția românilor, cu variante diverse, modulații, accesorii de rechizită, costumații și componente de grup, este pugușorul. Dacă aveți vreo fată mare, scoată-o încoace la urare! Nu mă rugă fată mare, eu am postă de urare! Nu mai stați pe la perdele, să ascultați vorbele mele! Nu mai stați pe la fereastră, să ascultați urarea noastră! Mă de ghiocei, trageți vice! Să ne aducă damigenă, să ne aducă ciumutori, că la nevoie bem și noi! Nu suntem de aici, suntem tocmai divizoși! Unde e viața în loc și dușmanul pe joc! Unde-s fetele nebune și aruncă cu alune măruțele să calce cai pe ele! Ia mai mâna pe căi și până acum! Trăirea nu te s-a întors și pe loc alca la soare! Un obicei cu puternice semnificații pentru români, transpus într-o poezie populară aparte, fiind socotită un soi de profeție benefică pentru toți cei care primesc acest obicei.